așa cum am rugat. Încă o dată, pe cei care vin, pentru că se va semna un document foarte important și va fi dat publicității. Încă o dată vă repet, nicio provocare! Am început să atacăm Parlamentul cu pietre și într-un oarecare timp polițiștii care stau acolo, care păzesc, au găsit și pietre, atunci au început și să ne atace. Noi, din păcate, nu avem scuturi și rezultatul. Dar ai făcut ceva provocare sau? Provocarea, am stricat sticlele. Oricum trebuie să provoc, altfel nu reușim să facem nimic fără provocare. Что? Sunt такой тец. Ăștia n-au nici 18 ani, nu e că e cu și... La dâns.